are vremea Lui. Sfătuitul își are vremea Lui. Și împlinirea sfaturilor își are vremea Lui. Cunoști tu vremea în care trăiești. Știi care este așteptarea mea de la tine? Căci în vremea aceasta, prin poporul meu, mulți se ceartă cu mine și mulți se uită la oameni. E vremea să-ți ridici privirea în sus. Căci poporul meu se interesează mulți de ce se întâmplă pe pământ. Și ar trebui să te întreb ce se întâmplă în ceruri, zice Domnul. Căci pe pământ ești trecător, dar în cer, iată, este nemurirea, este veșnicia. Tu aici ești ca un abur și omul se îngrijește mult de ce este trecător. Din cei ce poartă numele meu, mulți sunt frământați de problemele pământești și ar trebui să fie preocupați de mai mult de problemele sufletești. Ce te preocupă? Căci în vremea aceasta, prin poporul meu, multe sunt cererile care privesc firea. Se cere multă vindecare și eu totuși pe unii trebuie să-i curățesc. Se cere binecuvântare, oare am rămas eu Domnul dator? N-am purtat eu de grijă de dimineață până seara și chiar peste noapte n-am purtat eu de grijă când tu ai dormit în așternutul tău. Nu te-am păzit eu pe tine și corturile tale. Che ove raile vinde navas. Este un preț de plătit pentru neascultare, pentru neveghere, pentru nepăsare, pentru amânare, dar este o răsplată pentru ascultare. Șomira vide vela hubias. Ce vei primi? Vei primi o răsplată sau va trebui să plătești prețul nevegherii sau amânării? Oare sunt eu neputincios, zice Domnul, nici de cum. Ca lume neveraud, vine vremea trăirii prin credință. Și în vremea aceasta e multă trăire prin vedere, zice Domnul. Dacă tu n-ai munci câmpul, eu n-aș putea să răsară. N-aș putea să facă să crească fără ajutorul omului. Iată, păsările cerului le hrănesc eu, Domnul. Peștii mării hrănesc eu, Domnul. Fiarele câmpului le hrănesc eu, Domnul. Oare nu știu să por de grijă celor ce poartă numele? Belcomena vie navas. Se aud multe tânguiri din povor, din pricina lucrurilor pământești. Și mulți încerc să-i vindec. Nu-i voi vindeca pe unii. Pentru că, iată, am îngăduit unele suferințe pentru trezire, zice Domnul. Pentru apropiere de mine. Altele le-am îngăduit, zice Domnul, pentru curățire, pentru pregătire, zice Domnul. Căci în cer se face pregătirea pentru sărbătoarea cea mare. Egove lahe nimerao. În cer se face pregătirea pentru nunta Mielului. Tu pe pământ ce faci? Pregătește-te, zice Domnul. Să nu mai stai cu urechea la ce face unul sau altul. Pregătește-te tu și casa ta. Căci atunci când voi trece, să pot să trec cu îndurarea. Chembe la honome, lile la ez. O, e vremea de pregătire, zice Domnul. Ca în Egipt odinioară vreau să fac însemnarea. Dacă Israelul trebuie să-și însemne ușori ușii, tu trebuie să-ți însemni mintea și inima. Salome reve lihe aur, căci urcușul se va face mai greu. În prima parte a anului fac avertizări, dar în a doua parte a anului voi zgudui pământul din nou, zice Domnul. Și dacă poporul meu va face partea lui, eu pot să mă las o vreme de îndurare. Oare trebuie să mă ajute omul să-mi împlinesc planurile mele de lucrare? Nici de cum, eu poruncesc să ia ființă. Zic un cuvânt și se face, zice Domnul. Dar bagă de seamă la ce ți-am vorbit să nu fiu un ascultător uituc. Ia-ți partea de lucrare. Vezi ce ai de voie să faci, ca să poți să primești o răsplată, zice Domnul. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va vedea și va intra în împărăția mea. Nu, nu. Mulți se înșeală în vremea aceasta. Mulți cred că mă pot cumpăra cu fapte, cu bani, zice Domnul, cu cuvinte. Vreau inima smerită, zice Domnul. Și dacă te vei smeri,
Oare am rămas eu dator față de omul smerit? Iată, zice Domnul, n-am nevoie nici de zile de post. Eu poruncesc să ia ființă, îmi întind mâna și se face vindecare, zice Domnul. Am eu nevoie de mâna omului să ungă cu un de lemn, nici de cum. Eu spun vindecare și vindecare pot să fac aici și acum, zice Domnul. Termen avalo, oberai. Ceea ce-ți trebuie este să mă crezi pe cuvânt. Ceea ce-ți trebuie este să ai credință, zice Domnul. Vine vremea vânzării. Vine vremea vânzării. Când se vor vinde frate pe frate. Și vine vremea când se va face deosebirea. De cel ce trăiește cu adevărat și slujește Domnului. Și cel ce are o formă de închinare. Uită-te în vremea aceasta, la începutul acestui an. Cum te-ai pregătit? Că nu știi dacă îl vei străbate, zice Domnul. Unii îl vor străbate chiar din locul acesta. Și îl veți uita și le spune. Domnul la început de an mi-a spus unele lucruri. Și parcă n-am băgat de seamă. Iată fericit de cel ce adună cuvântul meu și veghează. Căci eu sunt cel ce veghează asupra cuvântului meu. Ca să-l împlinesc iotă cu iotă, zice Domnul. Chela robera vit mare sivias. Voi trece cu cântarul prin cetatea aceasta. Prin partea aceasta de țară. Rovelainile. În acest oraș, zice Domnul, voi trece cu cântarul, pentru că numele meu a fost batjocorit și pentru că în cercetarea care am făcut am găsit dispreț. Dispreț în gura unora, dispreț în ochii lor, dispreț în casele lor. Va trebui să trec cu cântarul, zice Domnul. Iată, zice Domnul, să vestești lucrul acesta la oricare îl cunoști. Domnul a spus că trece cu cântarul. Cine va avea dispreț, va fi disprețuit de Domnul și va fi cântărit în dreptate. Dar cine se va smeri, Domnul îl va cântări în milă. Domnul va cântări în îndurare și se va vedea o deosebire, zice Domnul. Ce romen avea, nu ți-am spus eu. Că se vor face cete. Ceata Domnului e una singură. Caută să rămâi în ceata mea. Ceamera halovia asas. Iată, zice Domnul, sunt aici. Și unii când vor pleca de aici vor spune, m-a atins Domnul. Mi-a vorbit Domnul, m-a cercetat Domnul. Și alehma de agovia. Nu ca să te mustru, ca să te nimicesc. Nu, nu. Ci să te îndrept, zice Domnul. Vreau să-ți dau măsură de credință. Pentru vremea trăirii prin credință, e nevoie de măsură de credință. Dar iată ce te sfătuiesc. Caută să nu fii nemulțumit. Mulțumire vreau. Când vei auzi nemulțumire, fugi. Fugi, nu-ți deschide urechea. Caută în inima ta ce motive de mulțumire ai. Și apoi, Duhul de nemulțumire va fugi. Căci acest Duh de nemulțumire... În vremea care stă în față pe întreg pământul, va face ravagii. Va despărți familii. Va face despărțiri între părinți și copii. Se vor despărți mulți și se vor împărți încete. Nemulțumirea. Dar cel mulțumitor va avea un ospăț necurmat. Căci eu voi sta de vorbă cu el și voi cerceta. Eu voi cina cu el și voi hrăni. Eu îl voi încălăuzi și îl voi lumina. Și eu îi voi purta de grijă. Caută să ai mulțumire, poporule. Să nu trebuiască să știi multe cuvinte. Să știi atât. Domnul a spus că cel mulțumitor are un ospăț necurmat. Și de vei face lucrul acesta. Vei putea să fii și plin de bucurie. Și plin de pace. Vei căuta ascultarea să o trăiești. Și iată, zice Domnul, mila și îndurarea va fi peste tine. Amin, zice Domnul.